1998 apare această carte la Princeton University Press, în 2009 este reluată ca paperback tot la Princeton University Press, se află în tipar, este și accesibilă ca e-book, deci în variantă electronică. Este încercarea mea de sintetizare, de reflexii politice asupra rolului mitului politic în sistemele postcomuniste. Acolo elaborez relația asupra relației dintre mit, ideologie și utopie, deci este un capitol teoretic de acest subiect. De asemenea, discut acolo problema decomunizării ca mit politic și mă gândesc să o spun și aici în această discuție. Mitul politic nu este o minciună politică, nu este o mistificare politică, este o colecție de să spunem, o narațiune care inspiră pasiuni, energii, angajamente, entuziasme de masă. Deci nu caracterul adevărat sau neadevărat al mitului politic nu mă interesează, ne interesează în analiză credibilitatea, nu veracitatea mitului politic, nu caracterul său de adevărat.